credință, pentru că sunt cuvinte și rugăciuni de invitație la pregătire, la gătire. Așa cum spunea și ultimul imn, gătește-te, Vifleeme, peșteră împodobește, că iată, se naște din fecioară focul vieții în peșteră. Este momentul în care creștinătatea întreagă, în aceste zile, se pregătește pentru Marele Praznic. Iar simțirea lui primește diverse valențe, accente, culori spirituale. Ea îmbracă această pregătire, dimensiunea uimirii, dimensiunea exclamării, dimensiunea bucuriei, dimensiunea tainei, dimensiunea speranței. Pentru că, într-adevăr, omul vieții apare din nou în mijlocul existenței, în mijlocul creației, în mijlocul umanității, pentru a împărtăși viața tuturor. Hristos este omul vieții, din care mâncând niciodată nu mai murim, spune o frumoasă cântare bisericească. În felul acesta, iată, cum să nu tresalte omenirea când în mijlocul ei a răsărit omul vieții, omul de lumină, omul de mântuire. Și această exprimare a realității nașterii Domnului este atât de complexă, atât de profundă, încât sufletul creștinesc s-a manifestat și se manifestă în diferite moduri. De la smerenie la înălțare spirituală, de la deznădejde la nădejde, de la întuneric la lumină, de la lipsă de iubire la mai multă iubire și așa mai departe. Toate acestea fac să miște sufletul omenesc, să vibreze, să se înnoiască, să se primenească. De aceea, marea bogăție a Crăciunului nu numai că împarte istoria umanității în două, ci evenimentul Crăciunului înseamnă o permanentă actualitate pentru noi, o permanentă provocare, o permanentă chemare la adaptarea sufletului nostru în contextul mesajului Betleemului. Pentru că trebuie să existe o corespondență între sufletul omenesc și momentul Vifleemului, Betleemului. De aceea, creștinătatea în general și cea românească în special, de milenii, a avut o reacție extraordinar de importantă și de luminoasă în fața tainei venirii pe pământ a Fiului lui Dumnezeu. Creștinătatea românească a răzbătut prin istorie, prin faptul că s-a ancorat puternic la ieslea Betleemului. Prin ancorarea românilor la ieslea Betleemului, ei au putut să învingă vitregiile istoriei, ei au putut să învingă nedreptățile și răutățile, au putut să învingă împilările, asupririle și toate de care au avut parte de-a lungul istoriei. Și în ultimul rând, și datorită Betleemului, datorită modului în care au știut să reacționeze la ceea ce s-a întâmplat în Betleem. Iar una din reacțiile sale au fost colindele, care exprimă crâmpeie din Sfânta Scriptură a Vechiului și a Noului Testament, exprimă crâmpeie ale mesajului Evangheliei, exprimă frânturi și lumini din ceea ce semnifică pentru noi nașterea Mântuitorului. În felul acesta, colinzile au intrat în structura ontologică a ființei umane românești, a creștinătății noastre. Aproape nu ne-am putea înțelege pe deplin dacă nu am luat în considerare ceea ce înseamnă vibrația profundă a colindelor noastre, care îmbracă și împletește cerul, pământul, îmbracă sufletul omenesc
între religie și cultură, între creștinism și manifestările artistice, între ceea ce înseamnă fredonarea și tremurul interior al sufletului creștinesc în fața tainei Betleemului. Așa se explică și faptul că și aici, în această parte de țară, de secole, se aude glasul de colind al copiilor, al tinerilor, al adulților și vârstnicilor, care fiecare își aduc darul lor înaintea iesei Betleemului, ca și magi de la răsărit de odinioară. Iar atunci când colindul este stilizat, îmbracă și o formă artistică, el nu face altceva decât să potențeze misterul tainei Betleemului. El nu face altceva decât să atragă și mai sus sufletul omenesc pentru a-l apropia de cel neîncăput, de cel veșnic, care se face încăput în Betleem. Astfel că, în acest context, se explică și prezența noastră în această seară în Catedrala Veche a Radului, pentru ca să continuăm o tradiție de multe decenii. O tradiție corală, pentru că tradiția colindatului este de milenii, dar noi continuând o tradiție corală de colind. Așa cum Corul Armonia al acestei biserici, din 1919, după Marea Unire și până astăzi, în toate timpurile, a răzbătut glasul lor și iată acum, pe alte coordonate și la alte exigențe artistice, se exprimă acest cor. Acest cor care a primit recunoaștere națională la cel mai înalt nivel la Patriarhia Română acum câțiva ani, când a primit un premiu onorabil, premiul 2, pentru modul în care ei s-au exprimat în cânt religios, într-o competiție corală cu alte coruri din Patriarhia Română. Ei sunt și acum aici să ne colinde, să ne întărească sufletește, să ne pregătească pe toți, așa cum se cuvine, pentru a ne apropia, nu doar comercial, prin pregătiri materiale, ci și creștinești, sufletești și din punct de vedere religios, pentru ca să primim cu cât mai multă generozitate darurile Crăciunului, care așteaptă să fie receptate de către fiecare credincios în parte. Corul Armonia, sub bagheta maestrului Ovidiu Boar, ne împodobesc Sfintele Slujbe în duminici și în marile sărbători, cântând 4 Sfinte Liturghii atât de frumoase, Gavril Muzicescu, Ioana Ghica Cumănești, Gheorghe Cucu și Ion Chirescu, care fiecare din ele au particularitatea lor, au specificul lor și care înalță sufletul creștinesc și îl ridică în fața tronului celui preanalt. Și în această seară au venit pregătiți ca să ne colinde unele piese deosebit de pretențioase, dar extrem de frumoase, pe care dânsii doresc să ni le pună la inima noastră în această seară, iar în deschiderea concertului pe care Corul Armonia ne-l oferă mereu și mereu în ultima duminică dinaintea sărbătorii nașterii Domnului, ne vor prezenta următoarele 4 cuvinte în debutul concertului, și anume Lerui Ler de Teofil Coste, Colossus de Sabin Drăgoi, Colindăm, colindăm iarna, colind popular, aranjament pentru cor de profesorul Ovidiu Boar, și noi umblăm și colindăm de Mihai Pârciu. Să le ascultăm pe toate.
sfătuiește și apoi ne și îndeamnă la comunicare și comuniune. De aceea, cântările noastre bisericești, himnografii noștri, au cuprins în cuvinte, în formule paradoxale, misterul nașterii Domnului. Au încercat să îmbrace în cuvânt, pe temeiul minților luminate de har, aspecte, frânturi din marea taină a Betleemului. Dar niciodată această taină a Betleemului nu poate fi epuizată în cuvinte omenești. Dar ea mereu îndeamnă, îmboldește, inspiră la creativitate. De aceea nu numai himnografii noștri, ci și mari compozitori au fost îndemnați, s-au simțit îndemnați să creeze la înălțimea evenimentului Crăciunului. Așa cum cunoaștem pe Paul Constantinescu și pe alții care au creat concerte memorabile de mare valoare a conținutului lor de învățătură și de exprimare artistică. Sau cum himnograful ne îndeamnă să cântăm împreună condacul nașterii, Fecioara astăzi, pe cel mai presus de ființă naște, peștera celui neapropiat aduce, îngerii cu păstorii măresc, iar magii cu steaua călătoresc. Că pentru noi s-a născut un tânăr, Dumnezeu cel mai înainte de veci. Despre toate acestea vom asculta în următoarele colinde, pe care vă invităm să vă deschideți sufletele spre a le primi, și anume concert la nașterea Domnului de Teștriare, condacul nașterii Domnului de Paul Constantinescu, minunea prea mare, tot de Paul Constantinescu, și Hristos se naște de Paul Constantinescu. Vă rugăm să le dați